De ce punem în două aceeași întrebare? Alexandra și Anca Cecilia, am să încep prin a vă spune că eu urăsc pantalonii clasici din piele aceea foarte, foarte mulați și foarte strâmți. Mă rog, îi urăsc. Nu prea mai îmi plac, nu mi se mai par cool deloc. Voi puteți să-i purtați, dar eu vă recomand să alegeți o pereche de pantalon culot din piele, care nu sunt neapărat atât de sexy, deși pot fi extrem de sexy și ăștia, nu pe mine, pe voi. Tantanis! Culot, pantalon din piele. N-am să vă recomand o pereche de stiletto clasici și nici o pereche de sneakers, așa cum v-ați aștepta. Și ba din contră, o pereche de pantofi băbistici. Și să nu mai îmi spuneți că nu există cuvintele astea în dicționar, pentru că există. Dacă aveți umor, depășim și momentul cu grație. Deci, pantalon culot din piele, pantofi băbistici, tip selin, dacă nu vreți selin, tip selin. Vine varianta top. Varianta top nu este o cămașă, nu este o jachetă, este un tricou cu metalica. Vă place? Mie îmi place. Dacă e prea simplă treaba și simțiți de un bling bling, uite și bling bling-ul. Și dacă simțiți nevoia de încă un accesoriu, deși eu n-aș mai simți, dar voi puteți simți, o pereche de ochelari. Nici aviator, nici muscă, nici chietai, ăștia. Și vara 2017 va arăta superb.